Cred că înregistrează. Hei, salutare tuturor mei, eu sunt Vali și bine am găsit la primul episod de Clash of Clans după acest canal. Și dacă mă întrebați, eu filmez cu BlueStacks acest video, să nu mă întrebați după aia prin comentarii: bă, Vali, cum joci pe calculator Clash of Clans? Deci vă rog, uitați-vă fix aici, e același lucru. Care mai ataca, mă, căcatule, băi? Bă, pe bune, doar cu arcași? Ha, ăsta-i căcat, bă. Să vezi ce-l bat eu acum. Ho-ho. Că uite ce am eu pregătit aici. Revenge. Get attack village was active shield. Shield, mersi. De ce n-am shield? Oh. Ne. Oh, wallow, maică. Oh, copilul ăsta mă dispera. Lel. Așa, am spus că filmez. Ok, hai să atacăm pe ceva, pentru că toți au scutul activat. Bă, dar toți căcații ăștia au shield-urile LOL acolo, deci am avut un drop frame. Ok, asta nu prea contează, dar e un drop frame, deci da. Between. Până acum push-ul merge foarte bine. Din câte vedeți, am dat jos cam tot armamentul, nu mai poate să se protejeze cu nimic. Și acum decât îl luptăm, adică da. Hai, frații mei, distrugeți tot. Mă pun în shield activ for 14 hours. Hello. Deci da, ia mă, nu pot eu, bă, să-i atac pe ăștia, pentru că ei deja au fost atacați și au activat scuturile. Acum înțeleg. Ok. Ok, am dat perfect. Nu am scos prea multe lucruri, dar m-am răzbunat, adică, da, adică e bine. M-am răzbunat. Câți giganți avem? 1, 2, 3, 4. Aveam 6 giganți. Cam cât an înseamnă asta? 15 barbarian. Zece archer. Ok. Da, aș cam vrea și eu să văd replay-ul cu care m-a omorât ăla. Da, nu mi-l mai dă? Oh,
Tex, nu frate ăsta. Ia, replay. Să văd și eu cum m-a atacat. Sfânta strategie, mă. Asta e cel mai de căcat la Clash of Clans, că dacă te atacă cineva îți ia din resurse. Acum văd și eu cum l-a atacat. Dar frate, adică naibe, uite-te și tu, mai aveam un tur de arcaș, mai aveam un cannon. Cum n-ai, frate? Adică uitați-vă și eu. Deci exterminată. Am mai avut arcaș el, mă. Adică înțelegeți, am mai avut arcaș. Dar am scos câțiva dintre ei, nu pot să zic. Uite, au muncit destul de mult. Acum că văd această chestie, că am gândit să pun niște capcane. Remove. Nu, bani să te remove. Ia, stai puțin. Shield-ul de recu. Defend. Ok, uite, avem un mortar aici, dar stau tori să-l facă și în plus. Da. Costă o grămadă de bani. Am ajuns în bronz 2? Nu, sunt în bronz 3. Și eu credeam că am ajuns în bronz 2. Dacă ajungeam în bronz 2, chiar mă bucuram. Adică gândiți-vă și voi, adică miculuța asta de chestie să ajungă la un asemenea nivel. Stai să dau și eu asta jos de aici. Hai să căutăm un meci. De ce nu? Frate, ăsta are multe lucruri și e bun. Deci are apărare aici. Apărare aici. Hai să dăm jos mortarul cu 2 giganți. Aici 2 giganți și așa. Aici 3 giganți. Și 4 de ăștia. Să-i scoatem mortarul. Ok, hai, încă o lovitură și i-am scos mortarul. Bun! Acum dacă s-ar mișca mai repede, ăștia să distrugă și celălalt tun. Sau cannon, să-i zicem pe engleză. Pentru că voi vă cam uitați la videouri cu sau în engleză. A avut bombe omul. Bă, țăranii, bă, a avut bombe. Păi nu pun și o bombe, dar stai că mai întâi îmi cumpăr mortar. Tipul ăsta a avut o strategie foarte proastă pentru că a pus mortarul în mijloc, de fapt în margine. Nu trebuia să facă așa prostul. Prostul trebuia să-l pună în mijloc. Deci trebuia să-i facă niște loc în mijloc și îl punea acolo. Îl înconjura cu niște gard și acolo punea mortarul, pentru că acolo e cel mai bine să pui un mortar. După vorba mea, e cel mai bine să pui un mortar acolo, dacă îți faci o bază cu mortarul. Deci chiar și eu când o să-mi iau mortarul, eu o să-i fac loc fix în mijloc. Deci nu o să mai stau. Pentru că mortarul e cam singura slăbiciune mare a arcașilor, adică le dă one shot. Și iau și mulți odată.
Da, acum hai să vedem cum decurge această bătălie. Din câte vedeți, eu deja rup totul. Și din câte văd, tipul ăsta a avut o grămadă de elixir. Deci facem elixir după ăsta la greu. Ok. Îmi place că stai singur aici, adică, da, el e singur, frate, adică să luptă singur. Se descurcă el pe cont propriu, dar, Și după această bătălie, după ce îmi fac eu alea și fac așa, o să închei și video pentru că e un video mai scurt. Eu zic că e primul video după acest canal, chiar dacă mai am videouri. Ăsta e primul video care îl fac după laptop și vorbesc și o să stau o grămadă la editat. Deci vă zic acum, dacă o să mai fac video și o să le editez, o să fie cam o tâmpenie, pentru că nu o să vedeți așa. Deci dacă nu postez video, nu dați dislike, vă rog eu frumos, pentru că eu nu postez video, eu stau mult să le editez, adică eu n-am un laptop chiar așa de performant și stau destul de mult. Dar am luat perfect match. Ok. E bine, și uite că ni s-au făcut și nouă astea. Așa. Dar, da. Și câțiva giganți să fie acolo. Așa. Dar cam atât a fost tot. Dacă v-a plăcut și mai vreți episoade de genul, nu uitați să apăsați marele buton de like. Așa văd că mă susține și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!